În inima stupului, într-un întuneric cald și perfect controlat, există un aliment care nu a fost inventat de om, ci perfecționat de milioane de ani de evoluție. Un superaliment pe care nici laboratoarele moderne nu l-au reprodus în totalitate. Păstura, hrana de lux a albinelor, este rezultatul unui proces natural unic, o fermentație controlată cu enzime, bacterii prietenoase și temperaturi constante care transformă polenul obișnuit într-un concentrat nutritiv de câteva ori mai puternic. Pentru om, păstura este considerată cea mai valoroasă formă de polen, un aliment funcțional cu efecte bine documentate asupra imunității, energiei, sistemului digestiv și sănătății cardiovasculare. Păstura nu se găsește în mod natural în flori sau în mediul exterior. Ea este creată exclusiv în stup, printr-un ritual extrem de precis. Albina culege polenul și îl amestecă cu salivă și miere. Îl depozitează în celulele hexagonale ale fagurului, iar albina lucrătoare îl presează cu capul, eliminând aerul. Apoi se adaugă un strat subțire de miere și ceară. Fagurile se sigilează apoi. În celulă începe un proces natural de fermentație lactică, similar cu cel din iaurt sau varză murată, dar mult mai complex. Această fermentație transformă polenul în păstură, nutrienții în forme mult mai biodisponibile, proteinele în aminoacizi liberi, vitaminele în cofactori activi. Păstura, originar din latină pastura, înseamnă hrană. Păstura se prezintă ca granule mici, compacte, în nuanțe variate, galben, maro, portocaliu, roșiatic, în funcție de florile vizitate. Are o textură ușor elastică, cu aromă dulce acrișoară, datorită fermentației lactice. Ea este hrana principală a puietului, adică a larvelor, a albinelor tinere, a albinelor doici care hrănesc regina. Fără păstură, coloniei îi scade rapid imunitatea și capacitatea de apărare. Păstura are compoziție unică în lumea naturală. Ea conține proteine 20-25%, zaharuri naturale 25-30%, acizi grași esențiali omega-3, omega-6, enzime active, flavonoide, carotenoizi, steroli naturali, acizi lactici, semn că fermentația este completă, probiotice naturale și este de 3 ori mai nutritivă decât polenul crud. Păstura este un mic arsenal biologic, conține vitaminele B1, B2, B3, B5, B6, B7, B9, vitamina C, vitamina E, vitamina K, provitamina A, adică beta-caroten. Unele forme sunt prezentate în varianta lor activă, ușor absorbabilă. Conține minerale, fier, zinc, magneziu, calciu, potasiu, seleniu, mangan, cupru, fosfor și crom, în total peste 30 de minerale în formă ionică. Proprietățile terapeutice ale păsturei demonstrate și observate clinic: imunostimulant puternic, antioxidant intens, hepatoprotector, adică regenerare hepatică, protector cardiovascular,
antiinflamator natural, probiotic activ, energizant cu eliberare lentă, susține flora intestinală, reglează tranzitul, accelerează recuperarea după efort sau boală, îmbunătățește fertilitatea, crește sinteza hemoglobinei, antianemic, adaptogen ușor, care reduce epuizarea psihofizică. Beneficiile demonstrate științific. Regenerarea ficatului. Studiile au arătat că păstura reduce transaminazele și protejează celula hepatică împotriva stresului oxidativ. Reglarea colesterolului. Scade LDL, crește HDL și reduce trigliceridele. Susținerea microbiomului intestinal. Probioticele, enzimele, acizii lactici refac flora după antibiotice. Efect antianemic. Mărește absorbția fierului și stimulează formarea globulelor roșii. Îmbunătățirea memoriei și atenției. Flavonoidele protejează neuronii și sinapsele. Recuperarea organismului după infecții. Combinația de enzime plus B-urile accelerează regenerarea țesuturilor. Susținerea fertilității masculine și feminine. Forme și moduri de administrare. Granule naturale, combinată cu miere, în iaurt, în apă la temperatura camerei, sublingual. La adulți se consumă 1-2 lingurițe pe zi, 5-10 grame, în cure de 6-12 săptămâni, de 2-3 ori pe an. Copiii peste 3 ani, jumătate de linguriță pe zi. Se ia dimineața pe stomacul gol pentru o absorpție maximă. Asocieri benefice ale păsturii. Cu miere, sinergie energetică. Cu propolis, imunitate puternică. Cu lăptișor de matcă, echilibru hormonal. Cu polen crud, aport proteic crescut. Cu vitamina C, antioxidant potențat. Interacțiuni medicamentoase. Păstura nu are interacțiuni majore, dar poate potența efectele medicamentelor anticoagulante, antihipertensivelor ușoare, suplimentelor cu fier. Nu se recomandă în alergie la produsele stupului, în astm alergic sever, sarcină în primul trimestru și persoanelor cu mastocitoză. Păstura este considerată un produs foarte sigur. Reacțiile adverse rare apar la persoanele cu alergii cunoscute la polen. Supradozare. În cazuri extreme, peste 30 de grame pe zi. Dau agitație, insomnie, tulburări digestive ușoare. Nu este toxică, dar dozele mari nu aduc beneficii suplimentare. Știați că albina nu poate crește puiet fără păstură? Este esențială pentru dezvoltarea larvelor. Este singurul aliment animal cu fermentație naturală stabilă, fără refrigerare. Păstura are o biodisponibilitate de 5-7 ori mai mare decât polenul crud. În medicina tradițională rusă era numită caviarul stupului, datorită valorii sale. O colonie consumă anual între 15 și 40 de kilograme de păstură. Păstura este, fără exagerare, unul dintre cele mai valoroase daruri ale naturii, un supliment creat nu de om, ci de albine, cu o finețe biologică rar întâlnită.
fermentată, concentrată și extraordinar de nutritivă, păstura oferă energie, imunitate, echilibru digestiv, protecție celulară și regenerare. Un aliment mic, dar cu o putere care depășește pe deplin dimensiunea lui.